E frig, clar. La Ponia! Ce sigma ești! Wow! Aceasta este aurora boreală și am prins-o. Și wow, cât am așteptat și am înghețat după ea. Până să vedem cu ochiul liu. Niciodată n-am văzut atât de frumoasă aurora. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Entuziasmat? Da? Mă, dacă când te trezezi la școală, atâta mă rog de tine în câte o dimineață și acum doar am zis, Amza, bum, direct în picioare ai fost. Da. Te-am trezit cam de vreme. Păi, eu mă trezesc cât știu cât am nevoie de timp. Da. Voi așa faceți mereu că îmi ziceți o oră și după mai prelungiți cu jumătate de oră. Scumpa noastră drăguță chiar a respectat ora de plecare, dar am zis să plecăm cu jumătate de oră mai târziu, pentru că un pic ne trezisem prea devreme. Așa că ea e gata deja de ceva timp. Ok, ce e aici? Turul bagajelor? Ne faci tu, Melissa, un tur al bagajelor? Eu nu știu ce v-ați spus voi, dar asta e, cred că, bagajul lui mama. Ăsta e bagajul Sarei, cu haine groase, îți dai seama, chestiile de spălat și de aranjat. După aia aici am și eu niște pantaloni de schi pentru Ska, drona și niște chestii de filmat. Și aici, aici, asta este, ce credeți voi că e asta? Mâncărica? Asta este mâncarea pentru Amza și pentru Scarlett. Le-am pus chiar foarte puține haine. Mai multe haine de pus sub. Amza are niște chestii legate de școală. Încă suntem în timpul școlii, de asta un pic e așa faza cu caietele. Dar ce e fain este că el are niște caiete pe care dacă le completează, le face, nu pierde ceea ce face la școală. Când se întoarce înapoi să nu fie stresat. Mergem departe. Să fie Dumnezeu cu voi, să vă protească, să nu vă îmbolnăviți niciunul. Ok, dragii mei, mergem în Laponia, dar unde este Laponia? Și facem un exercițiu, da, un test. Este în Norvegia, este în Suedia, în Finlanda sau în Rusia? Lăsați-mi răspuns la întrebare și ca să vă verificați aceste cunoștințe și după aia o să primiți răspuns pe parcursul videoului. Hai să ne facem bagajele și să o tem spre Laponia. Perfect. Ok, acum o chestie legată de drum. Cum ajungem în Laponia? Bun, deci noi am mers cu un zbor charter organizat de Cristian Tour din București. Adică am luat un avion care va fi plin de turiști români care merg toți exact în Laponia. Se fac chestii de genul ăsta cu plecare în Grecia, în Turcia. Cine a fost pe la All Inclusive cu charter știe despre ce e vorba. No, este același lucru, numai că e cu plecare în Laponia. Acum, noi am plecat din București pentru că așa s-a nimerit să fie și aeroportul mai aproape de noi și perioada în care am vrut să mergem s-a nimerit să fie la București, dar sunt zboruri și din Cluj. Adică nu trebuie să fii din Baia Mare până la București ca să pleci, există și în zona aia zboruri. Dar cel mai bine intri pe cristiantour.ro, intri la Laponia și vezi care e faza cu plecările. Hai la București, ne suim în avion și plecăm. Hai, aproape am ajuns. Băi, ei, alo. Ce se întâmplă? Se pare mie sau Alin Georgescu? L-ai învățat, tati. M-a amețit. Alin Georgescu a amețit. Ia uite la el. Mai avem puțin și ajungem la aeroport. Când am fost ultima dată în aeroport? În Budapesta. Da, în Budapesta, dar am fost, înapoi în Otopeni, trebuie să spunem. Am fost acum 5 luni. 5 luni, vai ce mult a trecut. Da. 5 luni. Ba da, când am fost în Japonia, când am venit din Coreea. Cine știe unde mergem? În Chitila. Nu mergem la Chitila lângă București, mergem la Chitila, deci la check-in 14-16. Hai! Mamă, ce îmbarcare la avion! Mulțumim!
Rămân mai mult pentru mine, e în regulă, nu e nicio problemă. Nu au voie. Ei știu, ei sunt dresați acasă. În Laponia mergem? Ce facem acolo în Laponia? Karting ice, Karting ice, da. Ok. Deci ce e cel mai interesant? zi? netragenii cu câinii, Așa. cu sănile. Cu sănii, aoleu, adică e zăpadă, de asta facem îmbrăcat așa de gros? Ana, îmi pare bine. Și eu să dau, să ne vedem pe tot zborul. Deci noi interferați tot timpul cu oameni? Tot timpul când am fost în avion am fost cu oameni, niciodată n-am călătorit la marfă până acum. Dar nu știu, adică ce vrei să zici? Adică că noi mergem cu o agenție, da? Da, ăsta este un charter, adică un zbor special în care toți oamenii merg în aceeași direcție pentru același scop. Auzi, noi nu suntem obișnuiți așa de Exact. tare, organizați, cu charter, în liniște, Da. totul, să nu avem stres. La noi totul, Airbnb, stai, Da, unde cu probleme, cu bătăi de cap, cu care-i transport, unde mă duc, stai. Noi Asta totul e. pe... Da, da. Deci este charter. Apropo, Cristian Tur, vă mulțumim foarte mult pentru această excursie. Haideți să începem și să discutăm puțin, să vedem ce este Laponia, da? Unde este Laponia, în primul rând? În Finlanda. Eu am crezut că este în Polul Nord. Da? Și eu. Și tu ai crezut? Și de fapt unde este? Finlanda. Și cine a răspuns că Laponia este în toate cele 4 țări pe care le-am menționat, Norvegia, Suedia, Finlanda și Rusia, deci toată zona aia de nord, acolo era un popor numit Sami și toată zona lor se numea Laponia. Dar când s-au împărțit țările și au fost puse granițele acum câteva sute de ani, fiecare țară a luat câte o bucățică din Laponia și finlandezii au făcut-o populară cu povestea cu Moș Crăciun și cu schiul și cu noaptea polară, cercul polar și așa mai departe. Și de asta cumva când te gândești la Laponia, în primul rând te gândești la Laponia din Finlanda, nu te gândești la celelalte țări. Dacă te uiți pe hartă și cercetezi mai mult, o să vezi aspectul ăsta. Deci mie mi-a dat un detector de bombe și eu n-am nicio, și nu doar de bombe, Da. de arme. Da, a bipăit aparatul ăla prin care ai trecut, ăla care te scanează și după aia a venit și ți-a pus așa cu o chestie, pâc, pâc, și mâinile, așa, și pe mâini, știi? Dar știi pentru ce era aia? Pentru ce? Vrea să detecteze dacă te-ai spălat pe mâini. Și te-ai spălat? Ți-a făcut Gabi popcorn special pentru tine. Când am plecat după autobuz, aveam geaca aia pe mine și încălțămintea asta și mi-era atât de cald în aeroport. Am zis, mamă, oare de ce a trebuit să mă îmbrac atât de gros? Și după aia pe drum, când mi s-a stricat ăla Webasto, ăla de făcut căldură în mașină, mamă, tu știi? Nu, în autobuz. Nu am venit cu autobuzul din Polonia. Tu știi cât de bine mi-a prins. La fel și acum, nu dă și acum e la fel. Mi s-au încins picioarele, abia aștept să intru în avion și să mă descalț, dar cred că o să fie bine acolo. Mamă, Scarlett, ce Sigma ești! Ce e ăla? Printer? Da. Ia să văd. Stai. Îți fac poza? What? De unde e ăsta? Că nu... Pe Temu. De unde? Temu. Da? Wow, Din banii mei. ce interesant. No, au început să facă copiii chestii fără mine, fără să știu. Ziceți voi că nu arată poză din aia de dispărut, zici că trebuie să o lipesc aici pe un panou și să zic, ultima dată au fost văzuți în felul ăsta, erau îmbrăcați și îmbrățișați, erau îmbrăcați în haina asta și așa. Cine-i vede să sune de urgență. Doamne ferește! Băi, cine se ocupă de bilete? Ai învățat, tata, bravo, tu ești baza acum. Iubim, ce alegi, căldura sau frigul? Căldura. Căldura. Dar, zi așa, dar- zi și un dar. Mă bucur foarte tare de această experiență și că chiar mi-aș fi dorit super mult să avem și o experiență din asta la E frig rău. Am mai făcut căciol? Da. Pentru toată familia mă gândesc. Nu. Doar pentru mine două. Doar pentru tine, ok. Dar să pot să fac, da. Așa. Am făcut o bluză. Da. Tot pentru tine? Da. Ok. Și un tricou. Super. Super. Am văzut că cineva dintre prietenele mele croșetează și poșete. A, da, am făcut și fac. Și poșete, da? Decolăm spre Laponia.
Acum imediat trecem pe deasupra bucegilor. Wow, ce frumos se văd bucegii. Deci cumva dacă am sărit cu parașuta de aici și am zburat și un pic, am zburat, adică ne-am îndepărtat, am ajunge și acasă. Ia vezi, Amza, vezi și Măgura, muntele de lângă Codlea? Măgura este aia mică acolo, se vede muntele ăla mic. Îl vezi? Aici. Da, ăla, exact. Doarme cineva acolo în spate? Tu dormeai. Nimeni. Ce bine că nu doarme nimeni. Tu dormeai. Pentru că vreau să vă zic și eu bună dimineața oficial și bine ați venit la port. Ce se întâmplă? Nachos cu supă la pig. Preferatele lor. Fiecare o să primească. Brânză topită. O să începem și din față și din spate, astfel încât să nu fie așteptarea prea mare, bine? Favorite. Poftim! Spor la treabă! Uite aici pentru tine! Uite, avem un cadou și pentru tine, a venit moșul mai devreme. Dragii noștri, ziceți voi ce copil avem. Descadă-te, vorbesc. Ea face lecții. Da. A lipsit de la școală câteva zile pentru că a făcut, cum îi zice, zona zoster. Da, a făcut zona zoster, are imunitatea scăzută și sincer a fost așa, știam că avem programată excursia asta și a fost un pic cam greu. Bine că s-a întâmplat înainte și că acum eram chiar pe ultima zi, ultimele 2 zile să Ieri a terminat tratamentul pentru zona zoster, pentru că este ceva viral. Și drăguț acum a lipsit de la școală, ea face lecții, acum să recupereze și uite că și în vacanță și-a luat caietele cu ea și super bine că și le-a luat. Îi place. Ce bunătate! Am specificat că copiii au nevoie de mâncare fără gluten și fără lactoză. Și ia uite ce meniu drăguț! Cât durează zborul? Zborul durează în jur de 4 ore și în timp ce noi eram pe zbor, primisem mâncarea, a fost fain, era tot și în timp ce eram pe zbor, dintr-o dată opresc stewardezele, știi, astea, agitația pe acolo, ne pun să ne punem centura și fac un anunț. Era vorba de o cerere în căsătorie. Victor a cerut-o pe Andreea Bălan în căsătorie. Cred că cei mai mulți dintre voi știți cine sunt ei. Poate ați și văzut unii care urmăriți deja pe platformele lor că s-a întâmplat chestia asta. Noi ne-am nimerit pe același avion, eram chiar în spatele lor acolo și am fost foarte surprins așa să vedem chestia asta că se ridică Victor, se pune în genunchi și o cere în căsătorie pe Andreea. A fost așa, gen, what? A fost un moment foarte interesant și fain. Eu încă regret că nu m-am pus în genunchi. Dar pe vremea noastră nu se punea în genunchi chiar așa. Hai, iubita, eu nu știam, încă nu văzusem atât de multe filme. Erau alte vreme. Te-am iertat. Dar ce faci, m-ai iertat? Nu, știi cum era? Erai emoționat, erai un băiețel de 20 de ani, emoțional la restaurant și ți era rușine de oameni. Da. Nu știi ce se întâmplă? Ce crezi că se întâmplă? A cerut-o în căsătorie, mă. Da, deci e frumos. Mi-ar plăcea să se întâmple mai des treburile astea prin avioane. Dormeam și după am auzit că se țipa. Și după, dar nu mă interesa neapărat că dormeam, nu știam ce se întâmplă. Deci că visez poate. Și după mama mă face așa, mă trece și așa sunt. Și vă văd toate telefoanele, filmează, după stai așa. Da, nu știam ce se întâmplă și după am pus și am zis, ce frumos. Și dacă la noi se întunecă la 5, la ei se întunecă la 3. Deci mie de la 5 deja mi se pare prea crazy să se întunece pe la 3. Tata, eu... Deci când termin eu școala, eu acasă aș ajunge pe întuneric. Deja acum e lăsat cumva întunericul și este cam 2:30. Câte zile vom sta în Laponia? 4 nopți și 5 zile și vom merge cu sania trasă de reni, trasă de câini husky, o să vânăm aurora boreală chiar în acest video, o să schiem pentru că Laponia înseamnă foarte mult schi și o să vizităm împrejurimile și o să vă luăm cu noi să vedeți cam cum este pe acolo. Welcome to Laponia! Miros de rece, e rece, stai frumos, în
încă nu... Naporia! Haideți să ne urcăm, nu mai putem de frică. Hai, hai! Mamă, ce frică e! Oh. Hai, hai. Primul lucru pe care vreau să-l facem este, aș vrea să facem o burgăreală. O burgăreală. Nu, mulțumesc. Burgăreală. Eu dacă mă ud... Burgăreală. O burgăreală. Bună ziua, bine ați venit! Hei! Derapează, renule! Mamă, dar ce fain, nu merge pe zăpadă. Deci, după cum vedeți, toate autocarele astea sunt pline de români. Fiecare în locul lui s-a dus și acum urmează să ne urcăm și noi în autobuzul corespunzător cazării noastre. Poți să vine colegul meu și să vă conducă către hotel. Suntem în autobuz, mergem către cazare și am luat combinezoane. Unul pentru mine și unul pentru tine, iubit. Și am luat și pentru Scarlett. Melissa a zis că nu. Da, a zis că are. A zis că e echipată cu tot ce-i trebuie. Da? Aia, dacă îngheață, îngheață. Familia Mateș, Ce ai primit? Ia să vedem. cred că am primit cu toții. Este cineva care nu a primit din vreo familie. Regulă și că nu sunt probleme. În Laponia. O să vă Aici ajutăm programul cu ce urmează pe să facem. fiecare. Trebuie să mergem acum să facem check-in la hotel. Hai să facem turul camerei. Room tour. Room tour. Oh, asta e camera copiilor pentru că are 3 paturi. Poftiți. Wow, wow! Deci, cine doarme? Hamza doarme aici? Cam mare pentru tine, Hamza. De ce nu? Nu zi, avem eu? Și noi nu avem schiuri. Nu avem schiuri. Putem închiria. Putem să ne luăm snow skates. Da. Alea sunt mici și imediate, da, și nu. Snow skates sunt cele mai Chiar că faine. mergeau snow skate aici, la ce frumos e. Mama, dar aici cu snow skate. Data viitoare! Ok, hai să vedem acum și camera noastră, iubita. Wow, deci ia uite, se vede exact afară pe pârtie. Wow! Foarte fain. Este foarte, foarte cozy și fain. Da, călduros. Și când te gândești afară cât de frig e și aici este fain și cozy și asta, ce fain e. Uite așa arată hotelul nostru, ia uite-l. Aici avem dulap, iar aici avem ce avem asta? Un frigider imens. Ia să vedem cum arată. Hopa! Ca să o suce haine. Exact, de fapt, este un uscător. Oh, foarte smart. Știam, dar v-am verificat. Asta e baia? Hai să vedem cum arată baia. Ești toate cheie? E foarte clean, e Da? foarte Sigma. E foarte Sigma. Cel mai frumos este să vedem un astfel de view și deși stăm în Brașov, deși avem pârtea la dispoziție, mi se face poftă, dragilor. Deși am zis că venim aici și nu, eu vreau aurora boreală, vreau, să explorăm alte chestii. Laponia. Dar am poftă și de pârtia asta. Trebuie prima dată să mâncăm, pentru că nu am mai mâncat cam de mult. Și este noapte. Mie nu mi-e foame. Numai că aici poți să zici, aici dacă zici că n-am mâncat toată ziua la ora 2 e noapte deja. Da, deci Amza nu înțelege că noi mergem la vânătoarea de aurora boreală. El zice că e Aurul adeneon, așa. aurul de adeneon. Că a văzut el pe un desene ceva. Hai să vedem ce este de mâncare în Laponia. Oare ce ne dă? Carne de ren? Avem aici Carne de ren. acasă musaca, dragilor. Am venit cu musacaua din aia fără gluten, fără lactoză, fără nimic. Fără nimic. Adică nu. Uita, mulți pe proprietăți. Sarmale? Nu, mama. Vreau să duc și sarmale. Da, lasagna cu cartofi. Vedeți ce bucurie? Wow, ce restaurant frumos. Foarte frumos. Oh, thank you so much. There we go. I hope it's enough hot, yeah? Da, Yes, thank you. thank you. Ce drăguț a fost doamna, ne-a îngrăzit mâncarea la copii. Oh, Mel. Câte Ce roșii, zici? I love roșii. Mai multe salate și acolo tot alte tipuri de salate. Oh, și somon, chestii prăjite, carne de porc, nu știu ce, pește, cartofi picanți și asta e o salată de ceva, nu știu exact ce. Iar voi cu mâncarea voastră preferată. E bună? Foarte bună, da. Foarte bună, știam. Au brownie, au salată cu mozzarella, roșii și pesto, preferatele mele. Cine?
Aici? Ceea ce este efectiv combinația cea mai faină. Da, iar voi vă abțineți. Sunteți niște copii extraordinari. Bun, hai la vânătoarea de auroră boreală. Vali este ghidul nostru aici, român 100%, pregătiți, da? Ne bucurăm să auzim. O să pornim cam în aproximativ 10 minute de la hotel. Cam cât durează? 10 minute până în locație și de acolo așteptăm vânătoarea cea mai bună. Vânătoare, adică Amza, o să trebuiască să mergem pe jos, pe burtă. Bine, nu se Nu știu ce înseamnă pesanie. Da. Ok, bun, outfit check. Haide. Păi am acest compleu dintr-un second hand, l-am găsit acum cu 50 de lei. Numai că este foarte subțire și pentru că este foarte subțire am luat 1 miliard de bluze de desubt pe care sunt, nu știu, din dulap. Straturile contează. Această căciulă pe care am cumpărat-o din Arad de la un second foarte faină. Papucii care sunt de pe internet, nu știu ce brand, că nu există un brand atât de tare încât să-mi rămână în cap. Țin de cald? Da, am șosete. Îi testăm astăzi. Sunt și înalți și călduroși și mai am o geacă pe care o pun pe mine doar când mă duc. Această blăniță care este de la half price, pe care o pun pe mine doar când merg în frig, pentru că nu se potrivește deloc cu acest outfit. Ok, next. Eu am această căciulă, nu știu, de la mama de undeva, cred că de la un second, care încă miroase a second. Nu, chiar nu. Deloc, nu, e un pic de lână adevărată. E lănița adevărată. Da. Nu, miroase oaie. Miroase a stână. Spălat și răspălat. Da, așa. Ok, apoi mănușile mele de la Ski Medial sunt foarte murdare. Apoi pantalonii ăștia tot de la Ski. Apoi moon boots ăștia pe care mi-am luat special pentru Laponia. Geaca lui mama tot de 1000 de ani. Multe layere pe aici pe sub și mai am și ăsta de la tot secondul ăla din Arad, furat de la mama. Scarlett? Am Mamă, tu. și fularul de la Zara, foarte de mult. Am buțeștia de la Half Price. Am geaca asta de la Melissa. Pantalonii ăștia, habar n-am de unde, cred că de la Coca. Culorile astea două nu se prea potrivesc, nici nu take căldură să fie. Întuneric, mergem la aurora boreală, aia e cu multe culori. Din pădure, nu? Cum e vremea? Vânt, frig. Vai, ce frig este. Da, e ok. Vai, ce frig e. Mamă, cum se... Nu, a fost așa România niciodată. Nu te-ai simțit în România așa? Nu. Ba, a fost. Și mie mi se pare că a fost de multe ori atât de frig în România, adică nu e chiar premieră, dar e frig, clar. Sunteți pregătiți de vânătoare? Da! Știi ce mi se pare mie super ciudat? Cât de tare merge autobuzul ăsta și este pe jos zăpadă complet. Deci nu e zăpadă, dar este și parcă e pus o zgură, așa, un pietriș ceva, nu înțeleg, că n-alunecă, știi? E un pietriș, dar nu se vede. Da. Nu este sare care se topească, știi? Efectiv e zăpadă complet tot drumul, da. Cel mai frig a fost minus 24 de grade. Am înțeles că anul trecut au prins minus 30 și ceva. Da. Dar și cel mai cald a fost 2 grade. Asta e, Amza. Ești mare șmecher. Ne-a lăsat autocarul aici undeva lângă lac și cred că am mers vreo 15 minute până acum. Iar acum trebuie să mergem la vânătoare. Wow! Wow! Ia uite mașini de România. Dragii mei! Apropo, v-am zis, da? Turul ăsta este organizat de Cristian Tur. Mulțumim, Cristian Tur. Și mașina este din România. Știți câte zile a făcut mașina din România până aici? 5. 5 zile? Da. Vă spun eu că ziceți voastră! Noi am venit cu ele. Da. Cât ați făcut? 5 zile. Mamă, 5 zile! 5 zile! Mașini românești în Laponia. Fain! Noi acum suntem pe apă, efectiv. Da, deci aici este, sub noi este... Ia! Pentru moment putem să o vedem prin cameră. Ia uite, Uite, la cine am chinuit.
Asta se zice temel. Ce nu-mi fain. place. Foarte faine. Fain. Cum ți se pare, mă, puiule? Bine. Te-mi încălzit puțin? Da. Ia uite ce avem noi aici. Să cântați ceva! Avem muzică cu gitară și cu cârnați. Într-o nu știu care vară. Cum e, puiule? Uite. E bună? Ce înseamnă vânătoare de auroră boreală? Vânătoare de auroră boreală înseamnă că tu te duci să vezi aurora, să o aștepți să fie pe cer, dar s-ar putea să fie, s-ar putea să nu fie. Este ca și cum te duce să, nu știu, să te uiți la stele. Câteodată cerul e mai senin, câteodată nu, câteodată vântul bate într-o parte, nu bate și uite așa se întâmplă fenomenul ăsta natural, că nu poți să, adică poate să fie predictibil doar într-o anumită măsură. Și de asta noi am plecat la 9:30, am plecat de la hotel și urma să o vedem în următoarele o oră, două, maxim, ceva de genul. Și am stat acolo, dragilor, aoleu, am stat în frigul ăla. Apropo, se simte mult mai frig decât e în realitate, cumva la minus 10 grade sau ceva de genul. În România nu am simțit că mi-e atât de frig cum simțeam acolo. Și am stat și când aproape că ne-am pierdut speranța și am zis, bă, ce e asta? Că doar pe aparatul foto profesional cu expunere mare reușeam să vedem ceva pe imagine. În rest, cu ochiul liber nu se vedea mare lucru. Și am zis, bă, oare o fi un scam chestia asta? Adică am venit până aici ca să vedem o auroră boreală doar în poze? Așa dau pe Google și găsesc. Dar nu a fost așa și aurora boreală a început să se vadă cu ochii. Wow. Se prinde și pe cameră. Wow! Vai, cât de superb se vede. Ai. Wow! Degetele! Degetele! Ce degete? Mustură din cauza frigului. Degetele de la picioare? Tare! Hamza, du-te repede la foc acum. Aia nu mă ajută. Nu te ajută? Vrei să te duc în autocar atunci? Păi degetele mele mi-au înghețat. Deci, ia uite încolo ce frumos e. Și cu clădirile. Hai! Da. Vai. Aceasta este aurora boreală și am prins-o. Și wow, cât am așteptat și am înghețat după ea. Wow, dar o vedem cu ochiul liber. Este extraordinar de frig. Pe copii a trebuit să-i lăsăm la foc, să se încălzească puțin și să-i mai chemăm puțin aici să se mai uite cu noi. Și este extraordinar de frumos. Ideea e că eu abia vorbesc, că mi-au amorțit pomeții. Și știi când vii de la dentist și ai anestezie? Fix așa mă simt. Și simt că nu pot să-l controlez și uite, încerc să vorbesc, dar mi se încleștează gura. Ce frumusețe! Da, este absolut superb. Wow. Ideea e că noi am stat aici, cred că cel puțin o oră am stat. Uite, de o oră jumate stăm. Da? Și cumva am tot sperat să prindem și la un moment dat am zis, bă, dacă pentru asta am venit și iese doar pe fotografiere, zic, mă, oare e fain, dar e cam fake, știi? Dar nu ne-a venit să credem că se vede chiar verde complet, în realitate, cu ochiul liber. Un moment intens și acum se stinge iar. Da. E în funcție de cum bate vântul și cum... Da, uite, s-a cam zici că a trecut, efectiv a fost vânătoarea de aurora Acum boreală. înțelegem de ce se numește vânătoare. Și cum să spunem, cum să îndrăznim să ne gândim că nu ar exista Dumnezeu. Nu să spunem, să ne gândim că Dumnezeu nu există. Mare tupeu trebuie să avem. Însăși natura ne arată, ne certifică existența lui Dumnezeu. Da. E minunat. Da, a fost superb. Îmi pare rău că nu se poate transmite, n-am putut eu să transmit sau nu am știut să filmez, habar n-am, dar n-am reușit să transmit ceea ce cu adevărat se vede în realitate. Așa, dacă vreți să aveți șansa asta să vedeți aurora boreală, este un must do. E acolo pe bucket list, trebuie pus neapărat. Arăți înghețat. Deci,
I-au amorțit picioarele total și le-a pus acolo pe reșoul ăla, care este absolut fierbinte. Și mi-e frică să nu se ardă, de el să nu simtă, știi? Îmi zicea unul dintre ghizi că 10 zile la rând a fost și abia dacă a văzut puțin ceva și ai mai mult pe cameră. Ca astăzi n-a mai fost de 10 zile. Da. A fost top. Da, s-a văzut foarte. Da, pentru că e o vânătoare, adică poți să vii și să nu vezi. Cum am mers noi în ocean acolo după delfinii. Da. Știi? Mamă, vedeai niște poze cu delfini, cum sar pe lângă asta. Da, de unde am mers o dată, n-am prins nimic. Și după aia a doua oară chiar am văzut delfini. Deci este o super mega binecuvântare. Doamne, îți mulțumim că ne-ai răsfățat să putem să vedem aurora boreală, The Northern Lights. La început am crezut un pic că e scam, că nu prea se vedea pe cameră. Și apoi după s-a făcut din ce în ce mai tare și după s-a făcut și forma din ce în ce mai frumoasă și foarte luminoasă și... Ca vânător de auroră vă spun că ați fost foarte norocoși. Zile la rând am vânat aurora. Niciodată n-am văzut atât de frumoasă aurora ca și un curcubeu pe cer. După toată excursia asta, plecați de dimineață, de devreme, luat avionul, călătorit cu avionul, intrat în frig puțin, după aia tot frigul pe care l-am îndurat la lac, acolo unde am văzut aurora boreală, ne-a cam lovit și l-a lovit și pe Amza tare de tot. Abia mai stătea în autobuz acolo treaz, până la urmă și ea a dormit. Dar atmosfera în drum spre hotel a fost faină. Eu am un câine pe nume Maxi, pe care îl plimb numai cu taxi și cu tramvaiul colorat. Ah, ce câine răsfățat! Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Trăiește? Da. E tot înghețat. Eu înghețat vârfurile de la picioare. Deci telefonul meu și-a revenit. De fapt, el nu avea bateria descărcată. Era prea frig. I-a fost prea frig și i-a dat cu knockout. Oamenii ăștia ziceau că sunt minus 9 grade. Nu. Dar mi se păreau minus 20. Că eu nu sunt plângăcios, dar deci efectiv cum am stat fără mănuși. Oamenii că sunt cam minus 15, da? Și eu am văzut pe un panou că ar fi minus 9. Da? Tu ai văzut minus da. 9 și ăștia ziceau că minus 15. Da. Oricum, dragilor, se simte foarte rece. Da. Când e cel mai frig în România, așa e. Nu știu, așa mi se pare. Foarte frig. Deci acum i-a intrat frigul mine. Dar ce plăcut e aici în hotel. Amza a fost răpus de oboseală și noi suntem obosiți, bineînțeles, după atâta drum cât am bătut până acolo și toate activitățile pe care le-am avut din cursul zilei și seara în frig. Așa că vă lăsăm, mergem să ne odihnim, ne vedem curând la un nou vlog cu reni, cu husky, cu schi, cu alte chestii. Pa, pa!